Găsirea cocalar trebuie. Dar mâine unde mereu? Mami, filmez! Nicăieri. O să dirigintă că... Acum. Continuând. Da, continuând. Astăzi vorbim despre trafic și despre șmecheri. Primul lucru pe care o fac când ești șmecher e să fii... Da, să faci cocktail de sare. Capiți? Cocktail to be are here. Ecco, al doilea lucru pentru a fi șmecher. Trebuie să te bați cu orice la prima ocazie. Al treilea lucru, e laudele ca pâine sulte. Te comporți ca țigani. Îți zice, da, bun. Am pentru prima dată în direct anunț. Posibil ca canalul meu să devină inactiv în curând. Oricum, pentru că vă sper mulți hateri într-o zonă. Dar nu știu pentru cât timp o să fie de hateri pe aici. Așa că da. Nu știu, altele nostru nu a fost asta. Bun, continuăm. Vă știu să vă zice o chestiune. Deci, uniforma mea cu care am făcut un episod e aici cu noi. Nu contește. Da, bun. Aici cu bonii. Nu uitați să cumpărați un Sfântul Snoop Dogg. Înainte de orice, nu uitați să cumpărați de la McDonald's. Haide, binge de la post. Bun. Șmecherașii sau cum vreți. Hai să-i spuneți, să le spuneți sunt niște oameni de urât. Pentru că ei să crește șmecheri în toate aspectele, iar noi nu suntem așa. Nu. Să crește șmecheri, prea puțin șmecheri. Și că să învățăm de la ei, nu știu, să învățăm de la ei, de cum să de șmecheri. Și alea trebuie să mai uitați de la noaptea tăciu că te pești pe treabă. Să putem vedea pe YouTube să vezi cum îi scoate. E cum zice că până suma să avea să mulți prieteni. Că asta e că scurt. Aduce când am încercat să dau la cuta de președinție. Că am încercat să dau la cuta de președinție. Și acolo așa. Ne pare rău, ar putea, acest top ar putea mult prieteni, consul de prieteni. Așa știu, da? Oricum, asta au fost altele noastre, dar încă nu tot. Ca să fiți șmecher, de exemplu, ce s-ar mașină șmecher.